prieteni, astăzi o să vă prezint un episod din Clash of Clans. Este un joc foarte interesant în care trebuie să pui niște luptători și să joci. Acum mi-a atacat cineva turnul, trebuie să mi se refacă. Ai bani și elixir. Să dăm un atac acum. Să vă arăt cum funcționează acest joc. Trebuie doar să pui luptătorii, în rest fac ei treaba, doar că trebuie să ai grijă că sunt tunuri care te pot ataca. Uneori îți trebuie foarte mult timp ca să cauți un orășel mai slăbuț pentru a-l ataca. Ăsta este cam slăbuț, dar are prea multe tunuri. Da, are două de astea carcași, un mortar, două cannon. Ia să vedem, să dăm. Aoleu, n-aș da în veci. Hai, frate, pe bune. Acesta este cam slab. Băgăm așa. Să fie, dar putem să mai încercăm acum. Acesta este primul meu episod și vă rog să mă susțineți și în continuare. Acum vom pune uriași, barbari, de toate. Am voie să pun maximum 60. Să vedem. De obicei pun 30 de barbari. 30. 5 goblini. 10 arcași. 1, 2, 3. Ăștia. 3, 4, 5, 7. Bun, acum am pus, trebuie să așteptăm mult timp, 11 minute, 10 minute, da? Până atunci puteți lua copacii de lângă brajii, sunt tare mulți brazi și copaci prin apropiere. Dacă îi tăiați, se poate ca să găsiți, cum să spun, diamante. Uitați, acum mi-a dat 4 diamante, au crescut diamantele. Ori se poate să nu găsiți. Eu când mă face ca să nu plictisesc, tai tot felul. Să vedem 7 de dată, frumos, 7. Ce să mai pun? 4, 3,
Da, 400 de la început. Dar mi le-am folosit, n-am înțeles logica lucrurilor. Dar acum știu ce trebuie să faci, cum trebuie să faci. Acum, după cum vedeți, mi-a dat 10 diamante, 22 de diamante frumos. 4 diamante și gata. Putem da atac. Pardon. Acum haideți să vedem dacă măcar data asta putem să facem și noi ceva. Dar m-a lăsat să pun 3 giganți pentru că au pus 31 de... Ia să vedem, nu cred că e bine deloc. Nu e bine pentru că mă omoară mai rapid. Acesta cred că da, este un orășel mic. Atacăm ușor. Să vedem. Are un turn, 2, 3, 4. Tot cu atași. 5 are. Nu cred că e bine. Așa am făcut și data trecută și după cum vedeți am pierdut, am eșuat. Să vedem, asta e bine. Nu e bine deoarece este pe lângă și apoi atacatorii mei nu se duc direct. Se duc la astea de din afară, nu se duc la alea de din. Și apoi mă omoară ușor. Să știți, ca să căutați turnuri pe care să le atacați, vă trebuie 110 bani. Bine, eu am 86.000, dar nu. Zic și eu... Dar merge, are ziduri de piatră. De nu l-aș ataca și dacă ar avea ziduri de lemn. După cum am spus, este destul de nașpa să tot cauți. Dar într-o finală îți iese. Hai să vedem, punem sau nu. barbarii merg la cealaltă lucruri din jur, casă și de toate. Dacă am peste 50, am și câștigat.
am 53%. 57. Și victorie. Să dăm return home. Așa. Din păcate, acum avem doar 608 rupe. Puțin o să mai postez videoclipuri cu acest joc. Este un joc destul de frumos. Nu este ca și Clash Royale, pentru că Clash of Clans și Clash Royale sunt două jocuri diferite, dar amândouă. De obicei mă joc pe amândouă. N-am unul preferat. O să postez și videoclipuri cu Clash Royale, așa că vă regăsesc data viitoare. La revedere!